Salutare tuturor! Astăzi vom înlocui bujiile incandescente la acest Megane 3 din 2010, motor 1.9 DCI, 131 de cai putere. Înainte să ne apucăm de treabă, vă reamintesc să respectați toate regulile de protecție a muncii. Mai întâi vă voi arăta câteva din metodele preferate de mine pentru a verifica bujiile incandescente direct pe motor. Pentru început vom scoate fișele de la fiecare bujie. Cea mai simplă metodă de verificare a bujiilor incandescente direct pe motor este cu ajutorul unei lămpi de control pe care o vom conecta la borna pozitivă a acumulatorului. Înainte să începem verificarea propriu-zisă, verificăm echipamentul nostru dacă funcționează. Cu vârful lămpii de control vom atinge pe rând bornele pozitive ale fiecărei bujii. Eu deja le-am verificat și știu că toate sunt arse. Tocmai de aceea deja am cumpărat alte bujii pentru a le înlocui pe acestea. După cum se vede, lampa de control nu se aprinde. Ar trebui să se aprindă la fiecare atingere a bujiilor. În niciun caz nu vom folosi un conductor pentru verificarea bujiilor incandescente, deoarece riscăm să le ardem instantaneu. Bujiile incandescente de pe mașinile mai noi au o tensiune de alimentare de 4,4 V și dacă am folosit un conductor pentru a vedea dacă acestea fac scânteie, am riscat să le ardem. O altă metodă la îndemâna oricui este folosirea unui multimetru pe care îl vom pune pe poziția ohmi și cu acesta vom verifica continuitatea la masă a bujiilor incandescente. Aceste bujii ar trebui să aibă o rezistență cuprinsă între 0,5 ohmi și maximum 1 ohm. Pentru început vom căuta un punct de masă cât mai bun, acesta fiind chiar borna negativă a acumulatorului. Vom atinge pe rând bornele. Nu avem continuitate nici la aceasta, nici aici și nici la cea de-a patra. Aparatul nostru cu siguranță funcționează, dar bujiile sunt arse. Am conectat cleștele pe fișele de la bujiile 3 și 4 și după cum se vede, curentul este 0, ceea ce înseamnă că bujiile noastre incandescente sunt arse. Timp de o săptămână le-am gresat în fiecare zi cu WD-40 pentru a le putea extrage cât mai ușor de acolo și a evita ruperea lor în motor. Eu am cumpărat deja bujiile pentru a le înlocui. În mod obligatoriu pentru înlocuirea acestor bujii vom folosi o cheie dinamometrică. Deja am reglat-o la 25 de Nm, valoare recomandată de producătorul acestei mașini. Să sperăm că vom reuși să le extragem fără probleme. Ok, începem cu prima.
Nu vom face mișcări bruște pentru a nu fisura bujia. Prima dintre ele a ieșit foarte ușor. Sperăm că și celelalte vor ieși la fel de ușor. Comparăm bujia extrasă cu bujia nouă. Acestea sunt identice. După cum se vede, nu știu dacă se observă, bujia veche este deteriorată, nu mai funcționează, dar mai verificăm o dată continuitatea acestora. Ohmetrul nostru răspunde destul de greu, deoarece este frig afară. După cum se vede, nu mai are continuitate, deci este întreruptă. O vom da la o parte. Verificăm și pe cea nouă. Avem puțină răbdare să ajungă la valoarea minimă. Fiind foarte rece afară, multimetrul își face treaba cu greu. În fine, am văzut că aceasta este ok. O vom monta. Pentru a nu lăsa să intre particule de praf în motor, imediat ce extrag o bujie defectă, o voi înlocui cu una nouă. Sperăm să avem noroc și cu aceasta. Voi strânge puțin, aceasta pare să nu plece. Voi strânge puțin inițial, apoi mai încercăm o dată. Pare că nu vrea. Voi încerca atât să înșurubesc cât și să desfac de mai multe ori până când aceasta o va lua. La fel cu o forță destul de mică. Am avut noroc.
reușit și cu aceasta. Merge ceva mai greu decât prima dintre ele, dar totuși merge. Wow! Am reușit să scoatem două dintre ele. Eu nu voi pune niciun fel de gresant sau antigripant pe filet, deoarece acestea pot modifica cuplul de strângere. Trecem la următoarea bujie. Vom aplica exact aceeași metodă. Din nou nu vrea, după cum vedeți decuplează. Vom încerca să o strângem puțin. Și din nou acum să desfacem. A luat-o. Ok. Aceasta arată ceva mai bine. Cea de-a treia arată ceva mai bine, o vom mai măsura încă o dată. Conexiunea noastră este bună, dar bujia nu.
Vom reveni să le strângem pe toate la cuplu, deocamdată să le desfacem, să le înlocuim pe toate. Ar mai fi una singură. Sper să reușim. Ok. Aceasta este ultima. După cum vedeți, nici asta nu vrea. Numai prima a ieșit de bunăvoie. Nu vrea. Este și cel mai greu de scos. A luat-o. Și aceasta este terminată. Ok. Am intrat și cea de-a patra bujie. Le verificăm rapid cu lampa de control înainte de a le strânge pe toate patru. De data aceasta funcționează. Nu repetați. Când ajungeți la cuplul dorit, este suficient un singur click pentru cheia dinamometrică. Nu repetați, deoarece veți strânge la un cuplu mai mare și riscați să rupeți bujia. Ok. Operația a fost un succes. Acum vom monta fișele electrice pentru fiecare bujie în parte.
La montarea conectorilor electrici trebuie să vă asigurați că se aude acel click de blocare pe borna pozitivă a bujiei. Ok, cu aceasta am terminat. Am pus din nou cleștele pe fișele bujiilor 3 și 4, deoarece accesul este mai ușor. Și acum vom porni motorul să vedem ce curent ia aceste bujii. Ok, testul a fost un succes, așa că vom monta totul înapoi. Practic, la demontare am procedat în ordine inversă față de cum voi proceda acum. Este foarte frig, sperăm să nu rupem vreo clemă. Nu uitați să puneți conectorul înapoi. Așa. Acest clips trebuie să intre aici pentru fixare. Ok.
Cu aceasta am terminat și înlocuirea bujiilor. Ne vedem data viitoare.